este frumos tare și plus este gentleman, știe să se poarte cu o femeie, este și foarte deștept și foarte bogat. Cristian este un Mr. Grey. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, un adevărat mare barosan. Iar ceea ce o să vă povestim în continuare sună a scenariu din 50 Shades of Grey. Ana Roman nu a mai rezistat tentației și s-a împăcat cu milionarul italian. Ea se îmbracă cu ce îi stă bine și îi stă bine cu orice, nu cu oricine. E construită să fie cu tine și o face atât de bine. Ea se îmbracă cu ce îi stă bine și îi stă bine cu orice, nu cu oricine. Afaceristul a făcut tot ce îi stă în putință să intre din nou în grațiile focoasei brunete. Dacă aruncăm ochii pe Instagramul lui, vedem că Ana Roman îl urmărește din nou pe milionar. Unde mai pui că nu există vreo postare în care milionarul să nu aibă like de la ea. Ultima apreciere a fost dată chiar acum două zile. Vreau să-mi dai un like, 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 'cause you know that I like, like you. Vreau să-mi dai un like, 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 I really hope you feel the same way too. Un like se răsplătește tot cu un like. Așa că omul de afaceri a apreciat și el ultima postare a iubitei lui. În dreptul imaginii, bruneta a pus hashtag soare în suflet, semn că lucrurile dintre ei merg foarte bine. Și cum totul este roz în relația lor, aceasta îi dă comentarii cu emoticoane și inimioare la fotografii. Eu nu cred în vrăjitor, dar cred că ochii tăi mi-au făcut ceva. Eu nu cred în nicio magie, dar cred că ochii tăi m-au vrăjit cumva. Chiar dacă distanța a fost un impediment în relația lor, Ana Roman și Cristian vorbeau zilnic și în perioada în care erau despărțiți. Sufletul meu e foarte bine, eu ți-am spus, eu cu Cristian vorbim zilnic, adică între noi doi este super ok. Da, mă, dar una e să vorbim zilnic, una e să vă fim păcat, să fiți împreună iar, că lumea se întreabă acasă. Adevărat, dar dacă noi nu o simțim să ne vedem. Deci momentan, practic, voi nu mai sunteți împreună.